Emisiune prezentată de Polyform, Alumil, eficiență termică și confort, Everart, canapele la comandă, Pastel Ceramica. Impactul unui design bun poate fi resimțit în fiecare aspect al vieții noastre de zi cu zi, de la clădirile în care locuim la produsele pe care le folosim. Astăzi vom discuta despre semnificația educației în arhitectură și design interior, dar și despre rolul educației în modelarea viitorului acestei industrii. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit să rămâneți alături de mine pentru o nouă ediție Casa Magazin. Dar mai întâi să vedem subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin, designul canapelei, educație pentru un viitor mai bun, amenajare contemporan minimalistă, tradiții și meșteșuguri pe cale de dispariție. Și pentru că vrem să vă inspirăm, nu ratați materialul următor în care vă prezentăm un nou proiect de amenajare interioară realizat de Cristina Micu. Linii simple și clare, culori neutre și suprafețe neaglomerate sunt câteva din aspectele unei amenajări contemporane realizate de Cristina Micu. Este vorba de un apartament de 2 camere, al cărui proiect de design interior a avut ca scop obținerea unei atmosfere calme. Ne aflăm într-un apartament din nordul Bucureștiului, un apartament de 2 camere, cu o suprafață utilă de 76 de metri pătrați. La momentul începerii proiectului, apartamentul se afla sub închiriere, nefiind renovat din 2008. Spațiul a necesitat o renovare completă, precum și schimbarea instalațiilor electrice și sanitare. Tema proiectului a fost crearea unui spațiu complet nou. Prin urmare, am decopertat toate finisajele existente, am refăcut instalația electrică, am refăcut instalația sanitară, astfel încât totul să corespundă cu noul nostru plan de amenajare. Încă de la intrare, holul se deschide larg către un open space format din living și bucătărie, cele 2 zone fiind delimitate prin riflaje verticale custom-made, care lasă spațiul să respire vizual. Livingul se remarcă printr-o canapea confortabilă. Peretele din spatele livingului a fost tratat cu foarte mare atenție pentru că avea o dimensiune destul de mare și atunci l-am fragmentat la nivel vizual cu ajutorul unor ancadramente pe care le-am luminat cu benzi LED ascunse în 2 scafe laterale. Proiectul a urmărit o linie neutră din punct de vedere cromatic și în același timp eleganța, prin nuanțe calde, date de finisajele precum plăcile ceramice cu aspect de marmură sau parchetul stratificat cu lamelă lată. Iluminatul joacă un rol foarte important în amenajare. După cum se observă, am combinat mai multe tipuri de lumină, directă, indirectă, de accent. Întreaga amenajare a fost gândită în nuanțe neutre în ceea ce privește mobilierul de gabarit mare, însă pentru un plus de prospețime au fost adăugate accente de verde pastelat. Bucătăria, în primul rând, a fost gândită din punct de vedere al funcționalității, să fie corectă. Iar ca și cromatică am mers pe același grej cald. Fronturile din MDF vopsit mat au fost completate de verdele pastelat, care aduce un plus de culoare bucătăriei. Zona de noapte continuă aceleași linii minimaliste. Pe peretele din spatele patului s-a optat pentru un tapet evidențiat printr-o lumină indirectă cu bandă LED, amplasată într-o nișă de gips carton. Dormitorul, cu o suprafață de 20 de metri pătrați, înglobează și un dressing cu uși armonice din MDF vopsit mat, pe care l-am accesorizat cu niște mânere finuțe argintii, care conferă eleganță spațiului. Baia urmărește același concept și linie cromatică. Peretele din zona lavoarului a fost finisat cu plăcuțe ceramice 3D tip metrou, care deschide și mai mult suprafața. Baia a fost gândită în același stil, astfel încât amenajarea să fie una unitară. Eleganța se remarcă și aici, mai ales prin finisajele folosite, și anume ne referim la plăcile de dimensiuni mari, 60 pe 1,20 m, cu aspect de marmură.
O atenție deosebită a fost acordată prizelor și întrerupătoarelor, pentru care a fost ales un finisaj alb perlat, care oferă eleganța amenajării și reprezintă un detaliu care contează.